Bună ziua, dragii mei! Haideți să facem, și bine ați venit pe canalul nostru, haideți să facem o tartă cu gem de afine. Asta vreau eu astăzi să fac, îmi place că nu e așa de dulce. Haideți să vă spun ce am pus aici. Am pus pe cântar 300 de grame de făină, 120 de grame de unt, 100 de grame de zahăr, un zahăr vanilat. Nu pun alte esențe, că dacă făceam cu gem de caise puneam lămâie, dar așa pun numai vanilie. O priză de sare, un ou întreg. Deci toate bine amestecate. O lingură de smântână. Eu am de 30, acum de care aveți. Altă dată pun și de 20, de care smântână. Nu, acum nu să nu fie chiar slabă, dar așa. Pun puțin lapte. Ce am pe aici? O lingură, să zic. Dacă mai trebuie, mai punem. Uite, asta are două galbenușe, na. Dar nu ne trebuie mai mult de un ou. Nu punem praf de coc, nu pun nimica. O fac așa simplă și fac în tava aia. Tava aia mea e de 26. Nu o să-mi iasă bine, și așa tarta nu e înaltă, dar așa, mai punem puțin lapte. Asta e de rece untul, că a fost la frigider rece. Normal așa se și lucră cu el, mai rece. Zahăr normal am pus eu, deci nu pudră. Nu puneți mult lapte deodată ca să putem să legăm. Puteți să-l faceți și în robot, dar chiar nu mai aveam nimica dulce și amandinele mele s-au dus. Eu ieri am avut musafiri și s-au dus. Așa că astăzi trebuia să fac, trebuia. Acum nu știu dacă trebuia, dar nu e, mie îmi place să am. Când vine ceva la mine să nu... Ce mai puteți să puneți din aluat? Nucă. Dacă doriți, puneți mai puțină făină și puneți nucă. Așa am avut poftă de... Cât am făcut în noiembrie fursecurile alea, nu atâta, că eram toată ziua cu fursecuri. Am avut poftă de o tartă. Eu acum o să întind în tavă și pun tava la rece. Măcar o jumătate de oră să stea la rece. Așa, el e rece, dar totuși e bine să stea puțin la... Toate mi-s reci, și făina și untul, toate s reci, ouăle. Așa, eu acum o să împart, o să las un sfert din aluat. Și restul o să împart, o să-l întind și îl pun pe tavă. De ce las un sfert din aluat? Pentru că pun în deasupra. Dacă mai îmi rămâne de aici, îl completez. Oricum îmi rămâne, pentru că nu pot să întinzi egal. Și vreau să întind, să merg pe margini.
Acum puteți să tăiați cu forma aia dacă doriți cu racleta. Vedeți că îmi rămâne aluat. Mai completăm pe unde nu-i. Uite cum e aici, marginea nu e așa de bună. Mai completăm. Asta mea e bună tava, că e cu fundul. Am uitat să vă specific. Am uns tava cu unt și am pus puțină făină. Și cam atât. Restul nu mai facem. De înțăpat nu înțăpăm, că ea nu crește, că nu are agent de creștere. Acum ăsta îl bag și pe ăsta în frigider cu tava cu tot. Bag într-o pândiță, că deja untul a început. Și o să revin după jumătate de oră să vă arăt în continuare. Da, haideți, dragele mele, să terminăm prăjitura. Deci eu am ținut cam 3 sfert de oră, că am avut ceva treabă, dar puteți cu cât și de azi pe mâine. Puteți să țineți, că nu se întâmplă nimica. Așa, îmi pun făină ca să mă întind aluatul ăla. Acum aici peste tarta asta, peste aluat, punem, eu o să zic că am avut borcanul ăsta, 250 de grame de dulceață de afine. Nu trebuie mult. Așa. Am zis, ea nu vă așteptați ca să vă iasă înaltă, că e tartă. Și tartele știți că sunt joase. Iată, îmi place genul de afine. Așa, acum întindem aluatul. Puteți să faceți mai mult aluat dacă doriți. Dar eu zic că e suficient atâta. Punem cu făină bine. Îl înfăinăm bine ca să putem să-l întindem. Deci nu-l facem nici gros, dar nici subțire. Deci facem ca să avem destul pentru să tăiem benzi și să punem uitați. Așa. Asta o punem aici. N-are nimica dacă e mai lung, o luăm. Opa, stai să încep acum aici. Îmi trebuie aici. Nu prea m-am dus bine, dar nu contează. Că nu văd. Mai punem numai aici. Așa, și acum întoarcem invers. E atât de delicioasă tarta asta.
împărțim să avem egale. Adică să avem peste tot, nu egale. Că egale să avem peste tot aluat. Așa. Mai punem mâna. Și acum astea ce ne-au rămas pe aici, acoperim pe la margine. Deci un aluat super fain, deci se lucră foarte bine cu el. Și așa arată, nu ungem cu nimic. Nu ungem cu nimic deasupra. Și uitați ce bine arată, vedeți? O bag la cuptor și o să revin să vă arăt rezultatul final. Și uitați, dragile mele, așa arată tarta mea. Acum am scos-o din cuptor, a mea a stat 35 de minute, Deci până să absorbe tot siropul de la gem. Acum depinde și de gem cât de lichid este. Acum o lăsăm să se răcească și după aia vă arăt eu cum arată. O să vă tai să vă arăt cum arată. O să revin cu secțiunea. Haideți, dragile mele, să vă arăt tarta mea, că s-a răcit. De-aia îmi place mie forma asta. Că pot să-i scot fundul, adică să o ridic în sus. Acum haideți să vedem dacă pot să o scot de pe tavă, să o pun pe platou. Puteți să o faceți în tavă mai mică dacă doriți. Punem frumos, e rece, să o lăsați să se răcească bine. Așa. Și acum o pudrăm cu zahăr. E plin asta. E foarte plin. Așa. Haideți să luăm o farfurie, dar vreau să-i fac o poză. Prima dată. Așa cum îi. Și după aia vă arăt. Și uitați, dragile mele, uitați, așa arată. Haideți să vă arăt mai de aproape. Uitați, așa arată. E un aluat minunat. Sper să încercați și această rețetă, că este delicioasă. Puteți folosi ce dulceață sau gem doriți. Ok, vă mulțumim. O zi minunată. Bye, bye.